Nu trage jaluzeaua aia. La da, da, da. Da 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 da. Di du di da di da. La la di. Iubita! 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 Hai să te auzim pe tine. Hai să te auzim pe tine. Să vede păsărica. Mai voi! Angă! E ceva să fundă un pe asta urcă. Vine aici. Și vorbește tu cu ea, că... Iubita, iubita, cu limbocul tău. Călina, ce face fata? Ce face fata? Ace? Ace? Ok. Agitato. Agitato, nu mai stare deloc. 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 Amițoi? Mame, fomiță! Iubita! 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 Unde e bunica? Unde e bunica? N-aveți să după bunica se poveste? Unde e bunica? Unde e bunica, bunica? Unde e bunica? Unde e bunica, bunica? Pușcă-ne! Să te uiți acolo în aparat. Stica te filmează. Pe tine te filmează, păpușă frumoasă. Iubita! Iubita! Hai să ne auzim numai noi. Ce atentă se uită nebunica. Iubita! La bunicule! Da, cu degețelul ălaltă. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Ri, ri, ri. Nu-mi place. Ri, ri, ri. Nu-mi place. Vine Goanga și papă fata. Vine Goanga și papă fata. Vine Goanga și papă fata. Uite pici, uite pici, uite pici. Uite pici, uite pici, uite pici. Gung, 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 gung. Gung, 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 gung. Hai. Bagă-i în gură. Hai. Bagă-i în gură, n-auzi. Bagă-i în gură, n-auzi. Bagă-i în gură. Țușcă, că de fie de ce să uită în aparat acolo. E golă. Râs cu tată Grița, fata. E cinica. Vezi că cazi din pat. Ai un pic E și te curând. tot... Ai frichinit atât aici. Gata. Te ajungi.